Aplauze pentru trupa noastră care se alege astăzi cu premiu mare. Dar mai multe aplauze, nu? Totuși trebuie să ne susținem. Și filmuietul ei a dus cumva în poveste, prin diferite locații, ceea ce înseamnă că visele pot deveni oricând realitate. O să te rugăm să ne spui cum te numești. Mă numesc Ravenela Niela, am 12 ani și sunt foarte bucuroasă că am participat în cadrul acestui concurs și vreau să le mulțumesc părinților, profesoare de teatru doamna Ludmila Seretean și domnului Constantin Ghilețchi pentru filmarea și montarea acestui videoclip. Și alături este mama, da? Da, părinților. Ce faci cu banii? Încă nu te-ai gândit. E surpriză pentru tine acest premiu, da? Te vei gândi până așa să aplaudăm, să vedem toată familia de la Mereni, Anenii noi. Hai să facem o poză. Creăm amintiri. Și noi continuăm. Am impresia că unii dintre dumneavoastră nu-și dau seama că au nimerit aici la arta de la geamul meu, dar sper să priviți frumos și acest moment, pentru că tot ce se întâmplă la geamul dumneavoastră devine în timp o poveste.